Deci, iată, suntem din nou în emisie și arătăm întâmplări infracționale cu familia Cove și Lascu Dan. Deci eram copil mic, la 2 ani și jumătate, și stăteam pe eu în creangă și deja aici erau niște copaci foarte bătrâni, era un dud foarte bătrân de vreo 280 de ani, un tei secular, tot așa foarte bătrân, și un stejar secular. Dintr-o dată se anunță că se taie copacii ăștia seculari, vreo 3 copaci seculari, se mai taie un salcâm secular, ceva se întâmplă aici, lumea se impacientează și începe o anchetă, se duc pe la Direcția de Protecție a Mediului, se duc la Facultatea de Biologie. Cine erau acești oameni? Și încet, în câteva zile se ajunge la, să spunem, situație, la descrierea situației. Deci era banda acestui Lascu de pe la Media Sighișoara. Ei tăiau copacii ăștia și duceau în străinătate, direct în Italia. Se mai aprofundează subiectul cu tăietorii. De când sunt copacii ăștia luați, erau luați direct din procuror general al Republicii de pe timpul regelui, să fie tăiați și să fie duși în țară acolo și valorificați. Deci aici îi tăia chiar familia viitorului procuror general al României de peste, să spunem, 35 de ani. Ia că asta era situația, s-a văzut și mașina, deci un tir care ducea bucățile de trunchi tăiate cu drujba în Italia, îi valorifica acolo. Erau și comuniști. Când încep cercetări mai aprofundate, că lumea face cercetări mai aprofundate, se vede clar că erau comuniști și membri ai unității K de exterminare. Din Italia ajungeau în Spania, iar de acolo în Canada. Mințeau lumea că în Canada se face un stat nou anticomunist, fals complet. Deci erau și comuniști și membri marcanți ai unității K de exterminare.